Bun găsit, dragii mei! Pentru că se apropie sărbătorile pascale, vă invit să facem astăzi puișori și iepurași din aluat dospit. Eu i-am făcut din aluat de pâine, dar îi puteți face din aluat de colăcei dulci sau din aluat de post. O să vă las rețetele jos sub acest filmuleț. După ce lăsăm aluatul la dospit până își dublează volumul, îl răsturnăm pe masa de lucru unsă cu puțin ulei și îl frământăm puțin pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Cântărim aluatul și îl împărțim în funcție de mărimea pe care o dorim să o aibă iepurașii și puișorii. Eu voi face iepurași de 90 de grame, iar puișorii o să-i fac de 75 de grame. Pentru a forma iepurași de aceeași mărime, cântărim fiecare bucată de aluat din care vom forma iepurașul. Corpul iepurașului îl voi forma din bucăți de aluat de 60 de grame. Pentru capul iepurașului voi folosi bucăți de aluat de 25 de grame. Pentru codiță voi cântări bucățele de aluat de 5 grame. După ce împărțim aluatul, formăm din fiecare bucățică de aluat o mingiuță. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm biluțele la odihnă pentru aproximativ 5 minute. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Din mingiuța cea mare de 60 de grame vom forma un șnur de 50 de cm lungime. Șnurul îl vom forma dinspre centru spre exterior pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Modelăm șnurul în formă de spirală și formăm corpul iepurașului. Spirala nu trebuie să fie rulată foarte strâns pentru că va avea tendința să crească pe înălțime. Așezăm corpul iepurașului pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Din mingiuța mijlocie de 25 de grame vom forma capul iepurașului. Rotim mingea pe masa de lucru și după ce îi dăm o formă ovală, o turtim cu palma. Facem o tăietură și formăm urechile iepurașului. Lipim capul de corpul iepurașului și așezăm urechiușele. Mingiuța cea mică de 5 grame va servi drept codiță. Pentru ochișori voi folosi stafide. După ce formăm iepurașii, îi acoperim cu folie alimentară și îi lăsăm la dospit pentru aproximativ 10-15 minute. Între timp vom bate gălbenușul cu 2 linguri de lapte, iar când iepurașii au dospit suficient, îi vom unge cu acest amestec. Presărăm codițele iepurașilor cu semințe de susan alb și îi vom da la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pe treapta sus și jos pentru aproximativ 25 de minute sau până când s-au rumenit frumos. După ce s-au copt, îi vom unge cu un sirop făcut dintr-o linguriță de zahăr și puțină apă. Imediat îi acoperim cu un șervet curat și lăsăm la odihnă pentru 10 minute. După 10 minute îi vom scoate pe un grătar și îi lăsăm să se răcească complet.
Din cealaltă cantitate de aluat am format mingiuțe de câte 75 de grame fiecare. Le vom lăsa ca și pe celelalte la odihnă pentru aproximativ 5 minute. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Fiecare bucată de aluat o vom întinde într-un șnur subțire de aproximativ 40 de cm lungime. La fel ca și înainte, vom întinde șnurul dinspre centru spre exterior pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. După ce le-am întins suficient, aducem capetele spre centru și le apăsăm încet pentru a le lipi. Presărăm cu puțină făină ca să nu se lipească și legăm un nod simplu. Vom avea un capăt de șnur jos, acesta va fi codița, iar unul deasupra, acesta va fi capul porumbelului. Tăiem vârful codiței și îl lipim pe dedesubt. Aplatizăm ușor codița cu palma și o tăiem cu un cuțit pentru a forma penele porumbelului. Formăm ciocul porumbelului și strângem bine, iar pentru ochișori vom folosi boabe de piper sau cuișoare aromate. Dacă veți folosi boabe de piper, nu uitați să avertizați copiii. Așezăm puișorul pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. După ce formăm puișorii, îi acoperim cu folie alimentară și îi lăsăm la dospit pentru aproximativ 10-15 minute. După ce au dospit suficient, îi ungem cu gălbenuși de ou plus 2 linguri de lapte și îi vom coace la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pe treapta sus și jos pentru aproximativ 25 de minute sau până când s-au rumenit frumos. După ce s-au rumenit frumos, îi ungem imediat cu un sirop făcut dintr-o linguriță de zahăr și puțină apă. În continuare vom face și ceilalți puișori în același mod. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și dumneavoastră alături de cei mici. Pe canalul meu găsiți și un coșuleț împletit din aluat de pâine. O să vă las linkul cu această rețetă jos în descriere. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc multă sănătate și sărbători binecuvântate alături de cei dragi.